Salutare, Mikey și internauți! Ce veți vedea acest salut doar dacă voi ajunge în finală. Mă numesc Olimpiu și am început un vlog numit Casa fără griji despre arhitectură și construcții. Acum știu că nu este cel mai interesant subiect pentru majoritatea dintre voi. Însă este pasiunea mea și este un subiect ce cred că are voie să fie amuzant doar în reclamele cu Dorel. Pentru că în realitate Dorelita doare și e de plâns. Dar am să încerc să nu fiu doar foarte serios. De ce cred că este important să vorbim despre construcții? Pentru că este un subiect ce ne afectează pe toți, direct sau indirect. Chiar dacă ești mulțumit cu locuința pe care o ai, te poate afecta modul în care va construi vecinul sau modul în care este construită infrastructura publică. Mediul online românesc, cel puțin cu privire la construcții, este poluat de informații greșite și copy-paste-uri grosolane din Google Translate, ce nu fac decât să inducă în eroare. Și de oameni ce își dau cu părerea, chiar dacă nu au idee despre ce este vorba. Pe lângă aceasta, avem și o legislație ce este pe alocuri învechită și nu este respectată întotdeauna. La toate astea se mai adaugă câteodată și proiectarea proastă, ce derivă dintr-o metodologie de proiectare depășită și limitată cu privire la complexitatea informației pe care proiectantul o poate transmite constructorilor. Dacă luăm în considerare și contextul actual, adică migrația populației către orașele mari și faptul că programul Prima Casă va deveni programul Noua Casă, ce va finanța împrumuturi de până la 140.000 de euro, este de așteptat ca în viitorul apropiat să vedem multe șantiere în mediul urban. Context care face discuția despre construcții cu atât mai relevantă pentru internauții ce se gândesc să se așeze la casa lor. Vlogul Casa fără griji are doi piloni, adică două afirmații ce stau la baza contentului pe care îl fac, și prima este că nu toți metrii pătrați sunt la fel. Deși cea mai comună unitate de măsură pentru locuințe este metrul pătrat, acesta nu ne spune absolut nimic despre cât și cum îi putem folosi. Și este o unitate redundantă în evaluarea altor calități ale mediului construit, ce nu le putem măsura cu ruleta. Prin vlogul pe care l-am început, încerc să cultiv un limbaj grafic ce e menit să-i ajute pe cei ce nu sunt în domeniu să evalueze spațiul construit dintr-o perspectivă funcțională și ergonomică, nu doar cantitativ. A doua afirmație este că un metru pătrat prost construit este mai scump decât unul bine construit. Acest pilon va fi la baza contentului viitor, ce va acoperi partea mai tehnică a construcțiilor, deoarece sunt sigur că este mai ieftin, mai rapid și mai eficient să faci bine de la început, decât să faci de două ori. Prima oară prost și a doua oară o cârpeală. Confortul unei locuințe nu înseamnă doar spațiu bine organizat și estetică, ci și confort termic, acustic, calitatea aerului și mentenanță ușoară. Iar pentru a face o construcție să îndeplinească aceste criterii, este nevoie de soluții potrivite, la locul potrivit, implementate la momentul potrivit. Împreună, aceste afirmații sunt menite să direcționeze atenția de la cantitate către calitate, iar contentul are scopul de a îi ajuta pe viitorii proprietari să facă diferența și să ceară calitate din partea proiectanților, constructorilor și dezvoltatorilor. Pentru că am promis că nu am să fiu doar serios, după cum va obișnui Hașu, am să prezint și eu o pufoșenie ce va fi menționată în episodul despre bucătării, ce momentan este în lucru, și anume prelungitorul de blat. Acesta poate fi găsit în bucătăriile în care prizele sunt prea puține sau prea departe. Deși pare inofensiv, acesta poate avea relații focoase cu o siguranță C16 sau C20, care la rândul ei s-ar putea să o ardă cu toate prizele din casă. Aceste relații sunt indicii ale unor mesaje ascunse din partea electricianului, de genul arză-te ar focul, sau dorelistice, cum ar fi lasă-vă că mere și așa. Câteodată îi place să cânte pe un ton bâzâitor și electrizant. Prezența lui se combate prin prevederea în proiect a măcar 4 prize de blat, ce vor avea o relație mai puțin incendiară și dedicată cu o siguranță de tip B, cu care prizele vor putea împărtăși același cablu chiar și 50 de ani. Este o glumă mai de nișă, la care veți găsi câteva explicații în descriere. Dar atunci când îți place proiectarea integrată, înveți cam de toate pentru a putea colabora eficient cu celelalte specialități. Ar mai fi multe de spus despre tehnologie, Building Information Modeling, Smart Homes și proiectare integrată. Însă aceste subiecte vor avea episoade dedicate pe canalul Casa fără griji. Încerc să mă încadrez în cele 5 minute regulamentare, așa că trebuie să închei acest video. Dacă vrei să afli mai multe despre spațiu și funcțiune, dă click aici să vezi videouri pe care le-am făcut anterior și dacă îți place, dă și un subscribe să afli ce mai postez. Până data viitoare, luați doar decizii informate.